ziua și bun găsit la știri, iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Cerul i-a plâns pe eroi. Festival de reconstituire istorică a primului război mondial la Gura Văii. O nouă ediție a festivalului istoric la Târgu Ocna. A căzut cortina peste o nouă ediție a Zilelor Culturii Călineștiene 2024. Ce s-a desfășurat la Onești? Este vorba de ediția 52. Evenimentul a fost organizat de Primăria Municipiului Onești, de Fundația Națională George Călinescu și de Biblioteca Municipală Radu Rosetti. Manifestările s-au desfășurat în perioada 14-15 iunie. Evenimentul a reluat seria colovilor anuale după o pauză impusă de pandemie, dar și de mulți alți factori. Vineri 14 iunie, de la ora 10 la Colegiul Național Dimitrie Cantemir, a avut loc ștafeta cărților cu scriitori și critici literari de prestigiu din București, Iași și Bacău și tot vineri, 14 iunie, de la ora 17, a avut loc deschiderea oficială a manifestărilor în aula Bibliotecii Radu Rosetti. După salutul primăriei Onești, au vorbit profesor dr. Emilia Boghiu, președinta Fundației Naționale George Călinescu și onostenie directorul Bibliotecii Municipale Radu Rosetti. Bună seara și bine ați venit la cea de-a 52-a ediție a Zilelor Culturii Călineștiene. Primăria Municipiului Onești, alături de Consiliul Local, a reușit să asigure continuitatea acestor manifestări. Aș vrea să mulțumesc organizatorilor, Biblioteca Municipală la Velosete din Onești, Fundației Naționale George Călinescu și să vă urez o experiență culturală de neuitat. Mulțumesc! Era și important să fiți prezenți, mai ales că ne era dor de acest eveniment unic și cunoscut la nivel național, Zilele Culturii Călineștiene, o manifestare anuală de rezonanță națională, care din 1969 și până în prezent a reunit la Onești reprezentanți de frunte ai științei, artelor și literaturii românești. Un fenomen unic în cultura română contemporană, o longevitate care exprimă voința și puterea de creație a oamenilor acestor locuri. Ediția din acest an, a 52-a, este importantă prin conținut și anvergură, mai ales că începând din acest an se desfășoară în spațiile proaspăt modernizate și digitalizate ale bibliotecii. Biblioteca Municipală Radu Rosetti în ultimii 20 de ani a evoluat de la nivelul de bibliotecă tradițională, caracterizată prin organizarea spațială, colecții și împrumut de publicații la domiciliu și prin săli de lectură la nivelul de centru cultural zonal sau hub cultural, în care pe lângă serviciile tradiționale se adaugă acele servicii ce au la bază tehnologia informației și comunicațiilor, serviciile de informare și folosirea bibliotecii de la distanță, dar și realizarea numeroase evenimente culturale și artistice pentru comunitatea din Onești și nu numai. Iată, Zilele Culturii Călineștiene, din nou la Onești, din nou la Biblioteca Municipală Radu Rosetti. Vă mulțumesc! S-a acordat un premiu pentru întreaga carieră a poetului, profesorului și promotorului cultural Constantin T.H. Ciobanu, care a înființat Fundația George Călinescu și care a poziționat Oneștiul în fruntea listei de evenimente culturale din România. Am pus o scrisoare de mulțumire a Isidora Călinescu, adresată domnului profesor Ciobanu. Mi s-a părut cel mai bine de a încheia această prezentare. Vă scriu dumneavoastră înțelegând că că se adresează astfel întregului colectiv de intelectuali și este un semn de mulțumire. Și pentru a vedea curiozitatea, rigoarea domnului profesor, am pus la final aici o imagine. Adică absolut nimic nu s-a pierdut. O imagine a unui plic în care scria Alice Vera Călinescu pentru premiul pe 1983. Este plicul păstrat, încă se păstrează, pentru a vedea cât de metodic, da? Absolut nimic nu s-a pierdut. Arhiva este fantastică, sute de fotografii. Eu am selectat doar câteva și vă mulțumesc. Se numește, dacă v-ați uitat un program, dacă ați uitat un program, cine este C.T.H. Ciobanu?
gravistă, ca să spun așa. Evident că cele ce urmează sunt, în primul rând, afirmații subiective. Adică cele mai sincere și ceea ce poate fi mai real, mai adevărat. O afirmație subiectivă. Pentru că îmi aparține sau ne aparține aceste afirmații. Portretul omului ce te-a Cioban poate fi făcut numărați în N variant cei prezenți aici, plus alte N ori 1000 de variante. Există tot atâția ce te-a Cioban, câți oameni l-au cunoscut, câți oameni au aflat despre existența domniei sale, despre opera domniei sale. Eu vă voi face un scurt, sper, portret, prin ceea ce a însemnat și înseamnă în continuare domnia sa pentru mine. În primul rând, este momentul 1993, când domnia sa a binevoit să mă invite să fac parte din această minunată experiență, numită Fundația Națională G. Alinescu. Au urmat, faceți dumneavoastră să o putea, câțiva ani în care am colaborat în mult spus, era pretențios spus, în care am încercat să învăț câte ceva din ceea ce cu generozitate domnia sa ne-a lăsat pe noi toți din jurul său să învățăm. Portretul domniei sale poate fi început, dacă ați intrat, aici pe scări, în față de dreapta, vedeți un panou, mai multe panouri cu personalități, cu fotografii ale unor personalități care au călcat pragul fundației noastre și zilelor de lucru. Fiecare dintre aceste tipuri, plus foarte multe altele, sunt ce de așa. Oameni, personalități, opere pe care le-am cunoscut sau la care am avut acces prin domnia sa. Grație domniei sale. Domnul profesor, scriitor, editor, mentorul cultural C.T.H. Ciobanu este simultan și ordinea este totalmente dar Mihai Șora, Mircea Cărterescu, Ion Groșan, și mă opresc, pentru că ar trebui să stăm aici ore, să facem pomenice cu nume. Pentru mine este important faptul că am respirat aerul acesta de aici, pe care respirau și oameni care făceau altceva decât să viețuiască. Ei scriau și scriu, chitează, fac muzică. Aici l-am ascultat pe G. Călinescu, compozitorul. L-am ascultat pe G. Călinescu, compozitorul, interpretat la vioară de Șerban Lupu, Dumnezeu să-l ierte, a dispărut în august anul trecut. G. Călinescu, compozitor. Toate acestea s-au putut întâmpla în preajma domnului C.T.H. Ciobanu. Folosesc cu obstinație această semnătură, pentru că este semnătura domniei sale. Așa semnează scriitorul. Tot în prima zi s-a marcat împlinirea 125 de ani de la nașterea lui George Călinescu prin alocuțiunile profesorului universitar dr. Nicolae Mecu, profesorul universitar dr. Lucian Chișu, directorul Institutului George Călinescu din București, conferențiar universitar dr. Ioan Dănilă și cercetător științific Angelica Helena Marinescu. Profesor dr. Bogdan Romandaș a prezentat un scurt istoric al zilelor culturii călineștiene. Evenimentul s-a continuat cu vernizajul expoziției In Memoriam Vlad Ciobanu,
organizată de sculptorii Ion Ciobanu și Alexandru Ciobanu. Apoi evenimentul a continuat cu un concert cameral de vioară și pian susținut de Raluca Dobre și Edith Arva. Sâmbătă 15 iunie de la ora 10, în aula Bibliotecii Municipale Radu Rosedi s-a desfășurat colocviul cu tema Călinescu recitit, continuând cu tradiționalul eveniment Poetul în cetate, iar manifestările s-au încheiat cu o provocare a publicului pentru a se marca comemorarea 135 de ani de la moartea lui Mihai Eminescu. Anul acesta, Ziua Eroilor a fost sărbătorită prin traverse de ploaie. La Onești, manifestările au început încă de la primele ore ale dimineții. Cu toate că vremea a fost una ploioasă, un mare număr de participanți au asistat la ceremonia de comemorare a eroilor. Hristos a înălțat! Comemorăm astăzi Ziua Eroilor, eroi care s-au jertfit pentru ca noi să putem trăi liber și în demnitate. Nu ne rămâne decât să nu-i uităm, să-i cinstim și să ne rugăm la Dumnezeu pentru sufletele lor. Dumnezeu să ierte! Un public numeros format din echipele de conducere ale administrațiilor publice locale, directori ai principalelor instituții de învățământ, au fost prezenți la ceremoniile de celebrare a eroilor de la Târgu Ocna, Dofteana, Dărmănești și Comănești. Cerul i-a plâns pe eroi. Ceremoniile de depunere de coroane la mormintele și monumentele eroilor din Bacău au fost însoțite de ploaie, ba chiar de o ploaie densă, atunci când acțiunea s-a desfășurat la cimitirul central. Asta a făcut ca o parte din politicienii de vază care și-au anunțat participarea să renunțe și au trimis doar reprezentanți. Important este că au venit elevii care au cinstit pe înaintași. Fanfara a intonat imnul României și imnul eroilor, iar delegațiile au depus pe rând coroane la monumentele și mormintele eroilor români, sovietici, germani, armeni, italiani, evrei, terminând cu ultimii în ordinea cronologică cei patru care și-au dat viața la Revoluția din 1989 și cărora li s-a făcut o slujbă religioasă separat. Acest grup statuar, această cupolă, reprezintă cinstirea tuturor eroilor care și-au jertfit viața în 1989, atât pe meleagurile moldovene, cât și în întreaga Românie. Asociația Națională Cultul Eroilor, așa cum am spus și în cuvântul meu astăzi la Ziua Eroilor, își sărbătorește ziua de Ziua Înălțării. Ziua Înălțării Domnului este și Ziua Cultului Eroilor. Asociația noastră se numește filiala județului Bacău, a colonelului Corneliu Chireș a județului Bacău, poartă numele Reginei Maria, cea care a înființat Cultul Eroilor în România la 12 septembrie 1919. De fiecare dată, la de ziua revoluționarilor în decembrie 89, am fost aici prezenți împreună cu preacucenii și părinți, pentru că noi, Cultul Eroilor, ne desfășurăm activitatea sub oblăduirea spirituală a Bisericii Ortodoxe Române. Totdeauna am cinstit faptele de vitejie, de eroism, martirul tuturor celor care și-au pierdut viața în confruntările de pe teritoriul României sau pe alte meleaguri. Veșnică pomenire, cinstire familiilor care nu uită să îngrijească aceste însemne de recunoștință, aceste monumente. Dumnezeu să ierte! Dumnezeu să ierte! Depuneri de coroane de Ziua Eroilor cu același ceremonial au fost la Cimitirul Internațional al Eroilor, denumirea aceasta fiind precizată chiar de președintele Asociației Cultul Eroilor, Regina Maria, filiala Colonel Corneliu Chirieș Bacău. Dănuț Voicu a amintit că afară de soldații români morți în Primul Război Mondial, aici sunt îngropați și soldați ruși, soldați germani, evrei, uciși tot în Primul Război, dar și câțiva soldați români din al doilea Război Mondial, iar numărul lor total crește continuu. Este o datorie de onoare a celor de la Cultul Eroilor să nu uite pe nimeni din cei care și-au dat viața în războaie și să amintească generațiilor de jertfa lor. Tot pe partea stângă se află un mormânt colectiv unde sunt înhumați eroi români, 5 eroi români descoperiți de colegii noștri, de președintele subfilialei Dofteana, Vasile Boboc, și au fost înmormântați de 1 decembrie, Ziua Națională a României, acum 2 ani. Lângă acel mormânt, în curând va mai fi amenajat un mormânt, pentru că încă 11 oseminte au fost descoperite pe culmele frontului, de la Coșna până la Dofteana, până la Palanca, și vor fi înhumați cu un ceremonial militar religios într-o zi din anul acesta. S-ar putea să fie chiar 1 decembrie, de Ziua Națională a României. Este ziua Înălțării Domnului, ziua când și asociația noastră, Cultul Eroilor, sărbătorește ziua.
Nu întâmplător purtăm denumirea Reginei Maria, datorită faptului că la 12 septembrie 1919 a fost înființată prin decretul regal al regelui Ferdinand I. Trebuie să vă amintesc și țin foarte mult să reținem acest lucru, că prin decretul regal în 1920 s-a hotărât ca în România ziua eroilor de înălțarea Domnului să fie declarată sărbătoare națională și sărbătoarea tuturor eroilor căzuți pe toate fronturile din România și din exterior. După 1920 s-a hotărât prin reciprocitate ca eroii români căzuți în celelalte teritorii și eroii străini căzuți și înmormântați pe teritoriul românesc să fie îngrijiți cu aceeași grijă și aceeași considerație ca și cei autohtoni. Ziua națională a eroilor a fost sărbătorită de înălțare până în 1948. În 1948 până în 1991 a fost sărbătorită pe 9 mai, ziua celor trei evenimente, cum era considerată până acum. Nu întâmplător, v-am spus, de reciprocitatea respectării osemintelor și mormintelor eroilor străini, ceea ce a dus ca... România a fost, de fapt, printre primele țări din lume care a sărbătorit ziua națională prin sărbări de anvergură de cinstirea tuturor eroilor. Acest lucru, mai târziu, printr-o rezoluție a Organizației Națiunilor Unite, rezoluția numărul 59 de acum 20 de ani, a stipulat că să se facă comemorarea tuturor eroilor, indiferent de teritoriul de care armata au aparținut și indiferent de teritoriul unde sunt înhumați. Totodată s-a îndemnat la reconciliere în așa fel ca reconciliere, începând cu eroii care au murit în al doilea război mondial, dar exemplul românesc este primordial că încă din 1920 am tratat cu același respect toți cei care și-au pierdut viața și au fost înmormântați pe teritoriul românesc. Surpriză extrem de plăcută a fost prezența activă a multor elevi în cadrul unui eveniment circumscris celui al Asociației Cultul Eroilor, Ziua Înălțării, Ziua Eroilor. Copiii își cinstesc și își comemorează eroii în cimitirul internațional de pe strada Constanței, unde un eveniment a fost organizat de Școala Domnița Maria, Școala Spiru Haret, Colegiul Mihai Eminescu, Colegiul Carpen, elevii fiind însoțiți și îndrumați de profesori. Atunci când coasa se cere de stine, cu sunetul viorilor de lut, eroii noștri sunt deja și vulturi și flori de câmp tot câmpul românesc. Când sfârmânați de bulgăre de glie, să știți că-i trup din trupul strămoșesc. Și când priviți în zarea neombrită, peste meleaguri sfinte care dor, să vă încălzească bunii și străbunii, ceartă lumini nestinse în tricolor. Și nu mai vine înapoi tăticul meu. Tăticul meu e la război și mama plânge în năframă de atunci mereu. De îndurerea ei de mamă am crescut și eu. Când arșii semănă pe ogor, când aripile cresc în zbor, îmi arde inima de dor, tăticul meu. Să vină tata și să vadă câte am făcut, pământul întreg nu el îi vadă, cum s-a știut. Să vadă strugurii din vii și acest cânt de ciocărlii și jocul acesta de copii, tăticul meu. La final, elevii au depus coroane în stil militar, iar o profesoară a împărțit copiilor, cum e datina de înălțare, pască, ouă roșii, cozonac și fructe. Astfel de acțiuni vor continua fără derăgați, pentru că memoria colectivă a eroilor are foarte multe oseminte și mărturii de recuperat. Au fost descoperite în Bacău zeci de morminte uitate și neîngrijite ale eroilor căzuți începând cu războiul de independență din 1877, iar acum cei de la Cultul Eroilor doresc să obțină custodia acestor lăcașe de veci pentru a putea le îngriji cum se cuvine. Toate aceste propuneri ale asociației noastre adresate Consiliului Local al Municipiului Bacău să obținem aprobarea pentru a prelua custodia prin lege de a le îngriji în mod gratuit pe perioadă nedeterminată. Noi suntem o asociație de utilitate publică prin hotărârea de guvern 698 din 2014, îndeplinind toate condițiile legale pentru a prelua și a ne îndeplini această misiune statutare a noastră, de întreținere și de recuperare a mormintelor și monumentelor care nu au îngrijire. Alt mormânt, Alexandru Densușanu, primul profesor de geografie al gimnaziului Bacău, fratul Napoleon Emil, artist fotograf,
Zoie Vasiliu, casnică, mama lui George Bacovia. Vasiliu Aneta, institutoare, sora adorată a lui George Bacovia. Cirei Emil, avocat, profesor, deputat, redactor la Adevărul și Românul. Acest, din urmă, cred că se va aprova. Uniunea Ziariștilor Profesioniști din România și-a exprimat dorința de a-l prelua și îngriji. Amintesc de mesajul dăltuit în piatra monumentului eroilor de Muntele Măgura. Spuneți generațiilor viitoare că noi ne-am făcut datoria. Eroii căzuți în primul război mondial, în poarta Uituzului, la Coșna, Cireșaia, Măgura, Valea Uzului, dar și pe alte câmpuri de luptă, ne-a lăsat acest mesaj tulburător, că ei și-au făcut datoria față de țară și neamul din care făceau parte. Prin acest mesaj, eroii ne-au lăsat nu numai mărturia că ei și-au făcut datoria față de țară, dar ne-au lăsat și porunca ca și noi cei de astăzi să ne facem datoria față de țară. Veșnică recunoștință eroilor cunoscuți și necunoscuți ai neamului. Îi sărbătorim an de an de ziua eroilor, vorbind despre ei și despre faptele lor de vitejie. Vrei să știi cum arătau, cu ce luptau, cum erau echipați și dotați? Vrei să trăiești pe viu experiența primului război mondial? Cam așa sună anunțul primarului comunei Gura Văii, Silviu Tinei. Practic este o invitație adresată copiilor și părinților pentru a veni la Gura Văii între 26 și 28 iulie la cel mai mare festival dedicat armatei române din primul război mondial. Organizatorii ne-au pregătit expoziții de arme, medalii, decorații, proiecții de film, uniforme militare, reconstituire istorică de cea mai înaltă calitate. Va fi un eveniment unic în tot județul Bacău, județul eroilor. Și-au anunțat participarea oaspeți de seamă prin Asociația de Reconstituire Istorică Ferdinand I, Muzeul de Istorie Târgu Ocna, colecționari de profil, detectoriști autorizați care au făcut istorie în descoperiri asociații de profil. Gura Văii este parte din altarul de jertfă și sacrificiu al Bacău. Lumea războinicilor și cuceritorilor a prins viață la Festivalul de Istorie Antică de la Utidava Târgu Ocna. Într-un spectacol unic desfășurat pe parcursul a două zile, sâmbătă 15 iunie și duminică 16 iunie, în Parcul Măgura din Târgu Ocna, spectatorii au avut parte de o adevărată transportare în timp pentru a trăi realitățile unei lumi pline de războinici și cuceritori. Festivalul de Istorie Antică a oferit o experiență fascinantă, aducând la viață perioada carpilor liberi și Antichitatea Romană într-o reconstituire istorică de excepție. Evenimentul a avut confruntări spectaculoase, având în centrul lor Legiunea 6-a Ferată, legiune romană, renumită pentru curajul și disciplina sa militară, într-un scenariu demn de filme epice. Legiunea 6-a Ferată a încercat să cucerească carpii liberi în cadrul unui plan ambițios de expansiune asupra teritoriilor dace. Momentul inedit de anul acesta a fost cel în cadrul căruia legionarii romani au atacat tabăra dacilor și au răpit femeile și copiii. Interacțiunea cu publicul care a licitat pentru eliberarea carpilor a fost una de excepție. De-a lungul festivalului, vizitatorii au urmărit bătălii intense, au avut posibilitatea să cunoască strategiile militare ale romanilor și carpilor liberi, dar și să interacționeze cu reenactorii dedicați care au adus în prim plan detaliile vieții cotidiene din acea perioadă. Participanții au explorat taberele militare, au asistat la demonstrații de lupte și au descoperit meșteșugurile tradiționale antice. Festivalul de Istorie Antică a fost un eveniment destinat întregii familii, oferind activități și ateliere pentru toate vârstele. Copiii au participat la jocuri inspirate din antichitate, au învățat despre echipamentele de luptă și au descoperit din secretele vieții de soldat roman. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Joi 20 iunie, vremea se mai răcorește. Maxima zilei ajunge până la valori de 32 de grade Celsius. Pe seară, izolat, pot să apară scurte averse de ploaie, iar minima pe timpul nopții scade până la 15 grade Celsius. Vineri 21 iunie, vremea se menține caldă. Maxima zilei ajunge până la 29 de grade Celsius, iar noaptea minima scade până la 13 grade Celsius.
Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook.